Salutare băieți și fete și bine v-am găsit în astăzi pe un joculeț foarte, foarte interesant numit Cheese Escape. Practic, eu împreună cu antrenorul de pe Temu aici de față va trebui să fugim de un șobolan într-un labirint plin de brânză, să obținem 9 brânze, 9 felii de cașcaval, așa, și să putem să deblocăm această ușă misterioasă, iar noi nu știm ce se află după această ușă, deci poate să se afle orice, și o surpriză, și o ciocolată, și un PlayStation 5 și GTA 6 înainte de GTA 6. Deci va trebui să găsim brânza ca să aflăm ce se află după acea ușă. Așa că hai să începem și să dăm drumul la videoclip. Bun, și suntem aici împreună cu antrenorul de pe Temu. Ce zice antrenor? Uite bine, dar văd că suntem într-o banană mare. Ce-i banana asta? Nu-i banană, este un labirint de brânză și trebuie să găsim 9 brânze, 9 felii de brânze, antrenor. Ia. Deci trebuie să apăsăm de 30 de ori pe această brânză ca să se deschide ușa și odată intrați pe această ușă, nu mai este cale de întoarcere. Deci, da, hai. Îi dăm direct. Nu merge să iau brânza. Merge cu brânza deschis, da, de logic. Bine, antrenor, haide, avem aici direct să apăsăm pe brânză, să vii și tu. Bun, și intrăm în labirint. Nu cred că mai avem cale de întoarcere, deci, hai să vedem. Trebuie să găsim 9 felii de cașcaval, sau brânză, cum vrei să-i spui. Și aici este blocat, da. Acolo văd o felie, dacă mă chioresc un pic. Bun. Am auzit ceva, antrenor, am auzit ceva. Nu e. Aud pași. Un lacă roșu. Ce antrenor? Șobolan! Fugi, antrenor. El crede că vrea să-i furi brânza. Antrenor. Puteai efectiv să mergi prin gaură. Am găsit o brânză. Antrenor? Mai ești în viață? Antrenor? Cred că l-am mâncat pe antrenor. Șobolan, nu. Nu, antrenor, nu, trebuie să-l salvăm. Unde ești? Trebuie să unde ești. Ok, hai că l-aud. Uai, e după mine, nu. Cred că l-am mâncat pe antrenor, dacă vrea să mă merge cu mine. Haide, antrenor. Antrenor, unde ești? Ești în safe zone? Super, bine, șobolanul! Da. Mai trebuie antrenor și vin în safe zone după tine. Oh, da, perfect. Unde ești? Sunt la brânza unde trebuie să apeși. Care zice cheese. Bun, unde ești? Antrenor? Antrenor? O ieșit din safe zone? Nu. Nu! Mă fugărește șobolanul! Nu, please! Lasă-mă! L-ai mâncat pe antrenor, nu vreau să mă mănânci! Brânză! Nu vreau să mă mănânci pe mine, te rog! Cheia verde! Oh, dar nu pot să fac. O iau. Stai, stați că am un plan. Please! Ăla-i. Unde era lacătul verde? Mi-amintesc că era chiar în cealalt capăt. Un coridor complet negru, dar cu o brânză ai și cu cheie albastră. Ok, să ținem minte, în coridor complet negru avem cheie albastră. Au șobolanul. Nu știu unde s-a dus antrenorul. Cred că l-am mâncat și în viața reală. Deci cred că șobolanul ăsta, dacă te mănâncă și în viața reală. Avem un portal care ne duce undeva. 2, 4, 8, 3. 2, 4, 8, 3. Trebuie să le punem eu în ordine. A few moments later. 4, 2. Da, ăla-i. Deci trebuie să mă răzbun și să-l înving. Să iau toată brânza, să nu mai aibă ce mânca și să moară de foame. Ok. Unde este capătul acestui hol imens? Cheia roșie. Și un
un casetofon care cântă o muzică. O să iau și cola? Da, mă, am luat cola. N-am luat cheia roșie. Și acum eu trebuie să mă duc înapoi acolo? Îți bea joc de mine? Eu cred că și cam bate joc, băieți. Vede? Run. Șobolanu, please, șobolanule, nu, ho. Stai acolo cu minte, domnule Șoloban. Bun. Hai să vedem. Luăm ăsta. Nu. Bă, eu sper că mi se păstrează brânza, nu? Right? Vă rog, spuneți-mi că se păstrează brânza. Nu uitați să apăsați pe butonul acela direct, altfel nu o să-l mai plătesc pe antrenor să mai filmeze decât de mine. Oricum nu mai cred că am pe cine să plătesc. Da, mă, mi se păstrează brânza. Oh, yeah. Pentru că șobolanul ăsta l-am mâncat, dar trebuie să-l salvez. Trebuie să îl salvez din burta șobolanului pe antrenor. Am ajuns din nou aici, băieți. Yay! Ok, deci îmi trebuie cheia roșie, că n-am apucat să iau cheia. Eu beau o cola. Antrenor? Ești viu? Eu aici asta între cuși. Antrenorul e viu, nu pot să cred așa ceva. Nu știu de tine, dar... Cum ai scăpat din burta șobolanului? Ok, cum ai scăpat tu din burta șobolanului? Șobolanul a fost la pute. A fost la pute șobolanul. Ok, ia cheia asta roșie, antrenor. Nu-mi vine să cred că te văd din nou, am crezut că te văd după ce omor șobolanul, iau un shotgun și-l omor ca să te mai revăd, antrenor. Mi-a fost dor de tine. Bun, ia cheia. Am teleportat. Am apăsat pe masă și m-am teleportat. What? No, nu merge așa, antrenor. Ok, luăm cheia și am ajuns într-un labirint. Ok, pe antrenor l-a teleportat. Am ajuns într-un labirint destul de... A few moments later. Brânză, nu pot să cred, am luat brânza. Easy. Toate din nou. Și sunt la un pot. Da. Am cheia roșie și... Au șobolanul, îi în spatele. Bun, antrenor, ce faci? Antrenor s-a dus direct în brațele șobolanului, să-i dea o brătișare din aia caldă. Perfect. Blank. Perfect. Perfect. Dacă vreți să vă cânt o paradă, spuneți și mie că vă cânt eu aici așa cu stand bici, Uragutan. Să ies afară de aici. Ba da, efectiv de exit? Da. Da, de exit. M-a spawnat, unde m-a spawnat atunci pe mine prima dată? S-a deschis o ușă. Am 30 de secunde. Băieți și fete, nu pot să cred. Eu acum fug rapid că sunt la un maraton, că mi s-a deschis o ușă și trebuie să ajung înainte să se închidă. Perfect. Ultima brânză! Yes! Vezi că cred că acum e nebun după mine. E nebun după mine. Șobolanul este nebun după mine, băieți. Oh my god, șobolanul, te rog, nu. Șobolanul, Run. Vrei șobolan, ia antrenor. Vrei șobolanul, nu ține șobolanul. Să fiu safe să nu cred. My style is ridiculous. Give me the dum dum dum, yes yes. Give me the dum dum dim dim. Give me the dum dum dum, yes yes. Give me the dum dum dim dim. Miroase, antrenor, miroase. What? L-am auzit de aici cum a murit. L-am auzit de aici cum a murit antrenorul. Oh, și am nu. reînviat. Da. Antrenor, nu știu
Bravo! Eu Bun. am două de-astea, ok, care Ia, am găsit. Perfect. Deci am găsit locul unde trebuia să mă duc după ce am completat toate acele 9. Acum sunt undeva, this is the end. Îmi scrie mare pe ecran. Am completat jocul. Acum pot să scap. Yes. Ok, sunt pe un drum. Antrenorul să fie mâncat de șobolan, nu? Nu, antrenor, poți să scapi și tu. Sunt pe un drum. Să fie mâncat. Sunt pe un drum afară, negru. Și cred că mă urmește șobolanul sau doar asta cred eu, că o să vină șobolanul de aici și o să mă urmește. What? Da, oameni buni, cam acesta a fost episodul de astăzi cu șobolanul nebun împreună cu antrenorul. Ne-am distrat, antrenorul nu a reușit însă să termine jocul pentru că l-a mâncat șobolanul de ori încât a dat rage quit. Da, mi-a plăcut acest joculeț. Sper că v-a plăcut și vouă acest episod. Nu uitați să apăsați pe butonul acela de like, subscribe și ne vedem data viitoare cu un nou videoclip foarte, foarte mișto. Iar dacă vă place acest videoclip, posibil să jucăm și Chapter 2 și Chapter 3. Așa că, da, eu am fost Remi, vă sunteți abonații mei și ne vedem data viitoare. Pa, pa!